Eu dacă mă enervez, mamă, iese foc. Încep să urlu, să țip, să înjur, dar după 5 minute nu mai am nimic cu nimeni. Mi-a dat interdicție soțul meu și să apar la televizor. Eu 4 ani de zile n-am apărut la televizor, am fost în depresie, crede-mă, eu n-am apărut nicăieri, am stat și mi-am crescut copilul. Eu n-am vorbit absolut cu nimeni 4 ani de zile. Tu mă crezi? Eu ajunsesem să fiu în depresie. Eu acasă la mine nu pot să fiu cum sunt acum cu tine, pentru că soțul meu nu este ca mine, înțelegi? Suntem pe lungimi diferite. El nu este glumeț, el nu este sociabil așa cum sunt eu. Bă, și să aflu că trăiește cu taică-miu, mai mică decât mine cu 2 ani. Și băgam mâna în foc pentru ea. Înțelegi? Deci o vedeam. Deci ea când intra în casa mea, lăsa capul în jos, bună ziua, bună Elena, ce faci, nu știu ce, nici nu fuma, își făcea treaba, deci dacă soțul meu o întreba ceva, nici nu se uita în ochii lui, știi? Și a trecut cu taică-miu, mă. Taică-miu, om la aproape 60 de ani. Trebuie să-i fac un rău acestei femei, pentru că merită. Ea mi-a făcut rău mie și mamei mele. Și eu zic, trebuie să-i fac și ei un rău. Și ce crezi că i-am făcut? I-am aflat numărul lui bărbasul. Nu, scuză-mă. M-am dus la Măruță și a vrut Măruță să-mi facă ziua în direct și mi-a adus un tort. Și bineînțeles că eu am început să plâng atunci, pentru că m-am emoționat. Pentru mine, în viața mea, soțul meu a fost un dar trimis de la Dumnezeu. Nu taci, că nu-ți făcută să tac, mai ales la cât de vulcanică și cât de nebună sunt. Dragilor, bine ați venit sau ați revenit la Vorba lui Jorge. Sunt cu o prietenă veche din showbiz-ul românesc, ca să zic așa, colega mea de la Survivor All Stars. Bine ai venit, Andreea Tonciu, suntem... Bine te-am găsit. Cine știe pe unde suntem acum? Îți dai seama că suntem pe undeva. Suntem la căldură, stăm la plajă, ne gândim la familie, ne bronzăm și ne întoarcem acasă fericiți. Măcar să mai fim acolo când difuzăm podcastul ăsta. Deci îl difuzezi în ianuarie? În ianuarie, da. Păi cum? Că eu o să fiu acolo. Cum îl difuzăm? Da, vezi, îl difuzăm pe show, o să fiu tot acolo. Ce crezi? Hai să te servesc cu o figa light. Figa light sau figa normală? Light, dragă, pentru că vreau să mă mențin. Competiție. Mulțumesc frumos. Andreea. Măi, Tonciule, măi. Cum ești tu, mai Andruță? Ia zi-mi și mie, că eu nu știu povestea ta, nu știu dacă ar fi să povestești așa cuiva care n-a auzit de Andreea Tonciu. Da? Că sunt oameni, îți dai seama, că sunt oameni care n-au auzit de Andreea Tonciu în România. Deci mi-e greu să cred, dar ce le-ai zice, mă, despre tine? Ce le-a spune despre mine? Băi, sunt o persoană foarte sinceră, crede-mă. Și câteodată eu pot să vorbesc cum vreau la tine în podcastul ăsta, nu? Da, cum? Așa, deci nu... Măi, știi ce mă deranjează pe mine? La mine, că sunt extrem de bună și sunt luată de proastă. Crede-mă, zic sincer. Prin copilărismul meu, prin naivitatea mea, prin... Eu așa, deci lumea... mă crezi, eu nu știu să joc teatru, eu nu știu să fiu pervers, nu știu. Eu de-aia sunt și dintr-o bucată și ce am de zi zic pe față, nu mă ferez, nu... Înțelegi? Dar uite, pe mine m-a deranjat și crede-mă că am ceva pe inimă și trebuie să spun. Măi, lumea poate mă judecă prin felul meu de a fi, știi? Și mor că alte fete care apar la televizor, nu le judec, nu spun nimic despre ele. Dar acum spun ție oful, știi? Să se înțeleagă, na? Au fost ce au fost la viața lor. Măi, și apar așa la televizor cu o nonșalanță, ceea ce pe mine mă deranjează. Apar ele nevinovate. Ele sunt foarte cuminți, provin dintr-o familie foarte bună, ai înțeles? Și pe mine mă deranjează chestia asta pentru că este o minciună. Și eu am fost băgată în oală cu ele, dar ceea ce eu nu sunt ca ele, știi? Asta m-a deranjat pe mine. În rest, lumea știe că sunt nebună, că sunt sinceră. Eu nu mă consider o vedetă. Nu cânt, nu dansez, nu sunt vreo gimnastă, nu sunt vreo olimpică la ceva. Eu sunt Andreea Tonciu și atât. Și pe mine mă place lumea pentru stilul meu și nebunia mea, știi? Și eu dacă mă enervez, mamă, iese foc. Încep să urlu, să țip, să înjur, dar după 5 minute nu mai am nimic cu nimeni. Definiția bipolarului. Da. Super, am înțeles.
Să nu ia foc aici la Vladila, că ne ia foc tapetul și nu vreau Aoleu, să... Locația asta superbă. Da, foarte frumos e aici, la tine chiar îmi Da, place. mă bucur, sunt colegii noștri, prietenii noștri de la Vladila care fac tapet personalizat și mobilier personalizat și poți găsi pe net dacă vrei să-i faci lui fita o cameră frumoasă, poți să faci cu poze, cu ce vrei tu, cu ce vrea ea. Cu chipul ei? Poți să faci cu chipul Wow, ei, ce da, tare, da. aș vrea, da, chiar aș vrea. Da, e foarte tare, chiar îți recomand să te uiți pe site-ul lor, Vladila, și să vezi ce minunății frumoase. Andreea, avem tot timpul la dispoziție să povestim, să-mi spui așa, de unde vii tu, de unde te tragi tu așa, de origine. Povestește-mi un Vrei pic să despre spun o vorbă tare? Da. Sunt Andreea Tonciu și sunt născută la kilometrul zero. Oh, m-ai nebunit. Pe bune spun. Deci În eu, centru ești născută? da, în centrul, în spate, la magazinul Cocor, dacă știi. Da, știu. La casele alea naționalizate. Acolo m-am născut și acolo am trăit, pe stradă. Până la ce vârstă? Măi, până la vreo 12 ani, după și-au luat părinții mei un apartament în zona Dristor, etaj 4 din 4, bloc 4 din 4, stăteam la ultimul etaj și vara muream de căldură. Înțelegi? crezi? Da. Știu și eu la fel. Da. Așa. Și mie mi-a plăcut copilăria mea, crede-mă. Deci eu am fost crescută pe stradă. Înțelegi, stăteam pe stradă până la 2 noaptea cu copiii, mâncam semințe, mă distram, mergeam în parc acolo la Unirii, deci super tare n-am fost obișnuită să am o viață de fițe, așa, să fiu crescută ca în puf. Cu toate că părinții mei și-au permis chestia asta, adică Doamne ferește, nu mi-a lipsit absolut nimic. Înțelegi? Dar mie mi-a plăcut așa să fiu nebunatică de mică. Ai fost sufletul găștii, așa. Da, eram și mă mai jucam cu vecinii mei, erau atunci telenovele la televizor, știi? Și bineînțeles că ne imitam filmul și eu eram rolul negativ. Mie de mică îmi plăcea să fiu aia care țipă, care urlă, care... Pă bune! Da. Așa nebună te vedeai tu? Da, eu și la școală, când eram, credem, eu mă băteam la școală și cu băieții și cu fetele, nu mai țineam cont. Serios? Așa bătăușa? Da, dar îmi pare rău că acum nu mai sunt așa. Mamă, vreau să fiu bătăușă așa, cum eram când eram și eu tânără. Acum am îmbătrânit, măi, Jorge. Mâine fac 40 de ani. Da, mulți înainte, doamne. Mulțumesc la fel. Măi, nu mai merge pe vremea asta, nu mai merge cu bătăi cu astea, că ai nevoie de avocați buni ca să scapi. Ai vorba cu bătăi. Nu mai merge. Mă refeream să mă bat la Survivor acolo, să rup traseele alea. Să bat traseul. Lasă-mă că la replici ești cea mai bătăioasă. Dacă e ceva, nu e... Da. Te bazezi. Mie îmi place că ești în aceeași echipă cu mine. Și mie. Pentru că dacă erai în echipa adversă, nu ar fi fost greu. Chiar că ar fi fost greu și chiar îmi place că am și eu acum un prieten acolo care... Cum ar fi? Noi Să acum poți vorbim, să- suntem prieteni și acolo. Bă, Tonciule, bă, Jorge, bă... Oh, nu, noi ne Da, nici cunoaștem, eu nu avem noi. Da, nici eu nu cred că o să ne certăm. Noi o acolo, să ne adică gândim sigur. acolo că o să fim și noi la Regnum, pe undeva, La la vară, Culinan. nu? La Culinan. La Culinan, da. Foarte tare. Cum ne-am întâlnit noi asta? Acum 2 ani? Sau 2 când ani, 2 ani. Acum 2 ani ne-am întâlnit întâmplător în concediu în Turcia. Noi amândoi iubitori de all inclusiv. Aia e, ne place mâncarea. Normal. Și statul la plajă. Dar nu prea se vede, dragilor. Da, ne îmbrăcăm în negru, de. Da. Și mi-a plăcut așa că ai o relație foarte frumoasă cu fetița ta și Da. cu soțul tău. Am o grămadă de întrebări pentru tine, dar deocamdată Ia-mă vreau să ușor te iau că mă emoționezi. până în văluire, ca să vreau să știu așa că am dat search pe Google și toate articolele despre tine erau Andreea Tonciu s-a certat cu ce a zis Andreea Tonciu despre scandal cu nu știu ce. Și zic, bă, dar eu nu găsesc și eu informații despre fata asta. Unde s-a născut? Ce a vezi? făcut? Unde? Ia Uite, spune-mi. Ia uite, vezi. Hai. Vezi, uite presa, măi, presa. Păi, eu nu sunt, mă, certăreață, mă. Pă bune, măi, Jorge, acum spun, da, uite, vezi, mi-au creat imaginea aceasta, dar este bună și asta, știi că hate-ul este bun, nu comentez nimic, m-am obișnuit. La început eram supărată și nervoasă, dar acum m-am obișnuit. Mi-au creat o imagine urâtă, certăreață, mahalagioaică. Păi de ce? Adică eu sunt o femeie nebună, așa mă numesc ei, adică dacă cineva mă jignește și cineva îmi răspunde pe dos, eu trebuie să tac ca să nu mă facă presa mahalagioaică sau certăreață. Nu, normal că ripostez, care e problema? Cred că orice om în lumea asta, dacă cineva să ia de el, ripostează și spune ce are la gură, nu? Nu taci, că nu-ți făcută să tac, mai ales la cât de vulcanică și cât de nebună sunt.
Cea mai mare insultă care a fost la adresa ta, care a fost? Te referi de pe ce online etaje? sau în Da, direct? și- Sau pe stradă? sau- Sunt multe! Sunt multe! Sunt câteva. Aoleo, Doamne, păi putem sau dai cu bip sau pot să ți le spun? Nici, sunt urâte, măi, Jorge, urâte rău de tot. Ce... Și pe online ți-au scris să-ți scriu oameni așa? Da, că eu mai stau live pe TikTok și primesc acolo o grămadă de comentarii de la unde, ce fac, nu? Îi înjur de ea dracii. Păi, pe bune, tu mă înjuri, eu de ce să nu te înjur? Vrei să tac în fața ta? Vorbește și tu frumos cu mine ca să vorbești și eu frumos cu tine, nu? Da, mai întâi trebuie să oferi ca să... Asta spun, dacă tu mi-oferi mie cuvinte jignitoare, eu ce să zic? Ha, mulțumesc, ești drăguț. Duce, Tonciu. Da. No. Nu, ești cea mai directă persoană pe care Păi o da. cunosc. Una dintre cele mai... Da, chestia asta cu fete bune, crezi că a fost un proiect benefic pentru tine sau... Nu, nu, pentru că n-am știut cum să-l semnez. Adică... Să dă reluare de ea dracii pe proiectul ăla de atâția ani și nu-mi iau niciun ban de pe el. Da, e plin TikTok-ul de oameni E care... plin TikTok-ul și am fost plătită doar pe acest proiect atât odată. Măi, a fost așa, uite, vezi, acolo aveam prietenele mele care apăream cu ele prin emisiuni, care le respect, n-am nicio treabă cu ele, fiecare are viața ei, dar mie mi-a plăcut. Crede-mă, pe mine nu mă interesează ce zice lumea despre mine, pentru că eu știu și familia mea și apropiații mei ce fel de persoană sunt. Și câteodată las așa lumea să vorbească, să spună ce vrea, știi? Pentru că nu trăiesc cu lumea, eu trăiesc cu familia mea și cu apropiații mei. Da, și asta e adevărat. Da, pune, și să mă judece lumea cât vor ei să mă judece. Altceva n-au de făcut, Dumnezeu e sus și o să-i vadă și o să-i judece pentru ceea ce fac. Acum sau mai târziu? Dar dintre persoanele cu care te-ai certat, am văzut că nu te mai urmărești cu Sânziana Bureanu, nu te mai... Măi, să știi că cu Sânziana Bureanu am mai vorbit și recent, acum vreo 2-3 săptămâni. Măi, hai să spun, eu de când m-am măritat, am avut cam interzis, înțelegi? Să mai vorbesc cu trecutul meu. Cum așa? Cum adică ți-a dat bani, ți-a dat soțul interdicție? Păi da, mi-a dat interdicție soțul meu și să apar la televizor. Eu 4 ani de zile n-am apărut la televizor, am fost în depresie, crede-mă, eu n-am apărut nicăieri, am stat și mi-am crescut copilul. Eu n-am vorbit absolut cu nimeni 4 ani de zile. Tu mă crezi? Eu ajunsesem să fiu în depresie. Crede-mă că eu am refuzat și Asia Express pentru că nu m-a lăsat. Am refuzat Neamărin cu cine? Eram în echipă cu nașa mea, Ana Maria Prodan, și l-am refuzat că nu mă lăsa soțul meu. Zic sincer și nu te mint, că n-am de ce să te mint. Păi și nu știa, adică în momentul în care v-ați căsătorit, nu... Băi, e normal că i-a Andreea plăcut. Tonciu, I-a plăcut că sunt Andreea Tonciu, dar după îți dai seama că a stat el mai bine și s-a gândit, nu trebuie să o mai las. Dar de ce oare nici până în prezent nu știu răspunsul, dar am stat și l-am gândit și aș fi găsit niște variante, dar nu știu dacă sunt adevărate. Adică... Eu cred că din cauza familiei lui, înțelegi, pentru că lucrează într-un anumit domeniu și probabil m-or fi văzut cum apare eu pe la televizor și or fi zis, ce o mai las apară la televizor sau ce, nu știu ce, că se face de râs, că da. Ei nu știu că totul este un pamflet și eu jucam un teatru acolo, știi? Da, și 4 ani am stat așa, știi, și plângeam, eram în depresie, mă crezi? Cu toate că nu-mi lipsea nimic, adică nu-mi lipseau banii, nu-mi lipsea... Nimic nu-mi lipsea, dar îmi lipsea nebunia aia. Aveam nevoie de nebunia mea. Pentru că eu dacă mă duceam la o filmare, simțeam că sunt eu. Eu acasă la mine nu pot să fiu cum sunt acum cu tine, pentru că soțul meu nu este ca mine, înțelegi? Suntem pe lungimi diferite. El nu este glumeț, el nu este sociabil așa cum sunt eu și nu știu cum să zic. Crede-mă. Bucuros să socializezi cu alții și să te Da, eu întâlnești cu și să toată râzi. lumea socializez, eu mă prietenesc cu toată lumea, eu sunt foarte... Eu duc lipsa de chestia asta, știi? Eu nu pot să stau închisă. Eu urăsc singurătatea. De-aia nici nu m-am mutat singură până să mă mărit. Vrea maica mea să-mi cumpere un apartament, dar eu nu pot să stau singură, dar nu-mi place singurătatea și am și o teamă și o frică. Dacă intră cineva peste mine, dacă, Doamne ferește, mi se întâmplă ceva, mă urmăște, nu. Mie îmi place tot timpul să fiu cu cineva. Aveam niște întrebări pentru tine, deja ai început să spui chestii și vezi cum e, fac parte din întrebările lui Jorge, deja ai început să răspunzi la ele și vreau să intrăm direct pentru că sunt sigur că ai foarte multe de povestit. Da. Uite, întrebările lui Jorge sunt cam așa, tu te uiți la camera aia, eu la asta și răspunzi doar cu da sau nu deocamdată ok. și apoi le dezvoltăm, da? Da.
Ai visat vreodată ceva ce ți s-a întâmplat ulterior? Nu. Te-ai certat cu vreo vedetă din România? Ei, dar doar cu una, cu mai multe. Ți-a găsit soțul vreun mesaj deplasat în telefon? Nu. Datul lui? Da. Te-ai măritat pentru bani? Nu! Stai ușor că se strică microfonul. Ești pregătită pentru Survivor All Stars? Sunt foarte pregătită, da! Da! Ți-a furat cineva bani vreodată? Da, femeile care îmi făceau curățenie în casă. Stai măi, răspunde cu da sau nu. Da! Stai că am uitat. Dar tu ai furat vreodată bani? Da. Da. Ai suferit după cineva? Logic. Ai aflat vreodată ce te bârfau prietenele? Normal. Te consideri o vedetă? Nu. Ai avut parte de bullying? Non-stop, da. Ai fost în depresie vreodată? Da. Nu mi s-a spus doctorul că da, dar eu consider că am fost. Da, păi asta deja vorbise că erai în depresie, deja vorbise că nu te consideri vedetă și zic, mamă, deja răspunde la toate întrebările. De unde le știe nebuna? Da, zic, mi-am stricat toată asta, hai să le pun repede ca să nu mai... Da, ce chestie. Deci când nu ți-a confirmat doctorul că ești în depresie? Păi n-am fost la doctor. Mama de fiecare dată îmi spunea să merg la psiholog, știi? Că am nevoie de psiholog, știi? Că eu, îți dai seama, ca orice om, eu sunt foarte vulcanică și câteodată și pe familia mea. Pe maică-mea o sperie chestia asta, știi? A speriat-o. Dar ea să se obișnuiască, că așa sunt eu. Adică acum dacă eu vorbesc cu tine și încep să țip la tine și să spun ceea ce mă deranjează și să urlu și să-ți închid telefonul, asta nu înseamnă că am ceva la cap. Nu. Eu așa mă exprim, așa sunt și uite, și tonalitatea mea, eu vorbesc foarte tare. Eu nu sunt o persoană calmă, crede-mă. Eu și când vorbesc încet, vorbesc tare. Tu știi, Andrei, atunci o să vorbească în șoaptă? Nu știu, nu-mi iese. Crede-mă, semăn cu taică-miu. Când stăteam în dristor la etajul 4 și vorbea taică-miu la telefon, se auzea până în colțul străzii. Taică-miu, semăn cu taică-miu. Înțelegi? Și taică-miu vorbește foarte tare, zici că țipă la tine. Și eu l-am moștenit pe taică-miu. Și oricum semăn numai cu taică-miu. Și la fizic, și la caracter, și la tot. Eu sunt la fel ca taică-miu. Sora mea seamănă cu mama. Da, ce tare. Dar ai spus că nu te consideri vedetă. Eu cred că ești mai vedetă decât multe persoane care se consideră vedete în România. Păi, măi, Jorge, ce fac eu ca să fiu vedetă? Eu fac ceva? În afară de a apărea la televizor și că publicul mă place, oamenii mă plac pentru nebunia mea, câteodată pentru prostia mea, câteodată pentru că înjur, că țip, că fac toate alea. Pentru mine vedete sunt oamenii care cântă. Sunt cântăreți, sunt dansatori profesioniști, sunt sportivi desăvârșiți. Eu ce sunt? Eu sunt Andreea Tonciu și atât. Nu mă consider vedetă. Mă consider, da, persoană cunoscută. Așa da, dar vedetă nu. Și liceul unde l-ai făcut? Liceul la noi în cartier. Era mătușii mea directoare. Dar să știi că am fost exmatriculată 3 zile. Chiar dacă era mătușii mea directoare. Și m-au pus în pauze să spăl WC-urile și geamurile școlii. Exact ceea ce nu-mi plăcea, pentru că eu, îți dai seama, eu eram acolo șmecheră și hai să o vedem pe asta acum cum face. Hai să la WC-uri. Normal, și mă punea și numai în pauze. Și toți ăștia ei mei râdeau de mine, îți dai seama, și eu începeam să urlu, să țip, să fac toate alea. Da. Și au ales ai tăi să te duci la liceul ăsta pentru că era mătușa ta director sau că era mai aproape de casă? Sau? Era și aproape de casă și că era mătușii mea directoare, pentru că eu nu am învățat bine. Ce vrei să te mint acum să zic, mama, am fost eminentă? Nu. Cum sunt altele. Nu mi-a plăcut cartea Jorge, ce? Și că pe bune, vrei să te mint? Nu mi-a plăcut să învăț și știi vorba aia. O să regrezi tu anii ăștia. Niciodată nu-i regret. Dar poate-i regret că am îmbătrânit, dar așa să mă duc acum la școală? Never, nu. Exclus. Nu-mi place școala. Păi și ultima carte când ai citit-o? De ce mă întreb pe mine? Nu știu dacă am citit vreodată vreo carte. Doar alea ce aveam la școală. Lecțiile. Da, bine că n-ai zis poveștile lui Fita. Nu, nu-mi place să citesc. Nu.
De ce râzi? Nu, asta e direct TikTok, îți dai seama. Da, normal, îți dai seama. Dar eu sunt sinceră și spun, dar ce vrei să te mint? Nu. Păi asta îmi place la tine, că tu ești într-o bucată, că Păi da. n-ai... Da, eu să nu mint. pari intelectuală sau să... Nu. Dar nici proastă nu sunt. Păi am observat că ai un vocabular destul de bun. Da. Ai spus că ai suferit după cineva. Da. Și ce vrei să spun după cine am suferit? Ce-mi faci tu mie acum? Păi să știi că am suferit și eu când am iubit și eu prima dată, nu mai știu. Am suferit și eu așa, știi, prima dragoste nu se uită niciodată. Am uitat-o pe aia, Doamne, iartă-mă, nu mai s-a dus, Doamne, iartă-mă. Suferi, îți dai seama și când ești într-o relație după ce te desparți, suferi. Cine zice că nu suferă, să știi că chiar mint. Chiar dacă stai o lună, 2, 3, te atașezi de acea persoană și n-ai cum să nu suferi, crede-mă. Deci eu am suferit la viața mea. Ai avut în showbiz-ul ăsta românesc 2 relații mari și late până acum din ce am cunoscut eu despre tine. Da. Ai fost și oai în căsătoria actuală, nașă pe Ana Maria Prodan. Inițial am crezut că era nașa ta în relația trecută, dar tu nu fusese căsătorită. Nu, n-am fost, nu. Prima oară, odată am fost căsătorită și sper să rămân așa, decât o singură dată. Da, Doamne ajută să fie cât mai mulți ani de fericire și sănătate împreună. Mulțumesc la fel. Cum a fost perioada aia după ce te-ai despărțit între cele 2 relații? Cum a fost? Foarte frumoasă, crede-mă. Am scăpat de la pușcărie atunci, pentru că 7 ani am fost închisă într-o cușcă și când am ieșit din cușcă, m-am dus și m-am făcut frumoasă. Adică mi-am operat nasul. Da? Și bineînțeles că am fost asistenta lui Capatos, exact ce îmi plăcea mie, știi? Îmi plăcea să fiu așa piții. Și pe bune, îmi plăcea să arăt sexy, să mă îmbrac sexy, să fiu sexy, îmi plăcea. Și era ceva care te împlinea, nu? Erai și plătită pentru asta? Da, dar crede-mă, uite și cu asta chiar vreau să discut cu tine. Eu am avut foarte mari probleme cu taică-miu. Tatăl meu nu m-a lăsat să apară. Și eu am început așa cariera mea, că arătam bine când eram copilă, adolescentă, arătam foarte bine. Eu mi-am pus silicoane de la vârsta de 17 ani jumătate. Mi-am pus prima dată silicoane. Și maică-mea m-a înscris la 14 ani la un curs de modeling. Îmi plăcea foarte mult. Eram înaltă, îmi plăcea de mică să pozez, să fiu în centru atenției, chiar îmi plăcea. Și după toate chestiile astea, îți dai seama că am apărut odată la Fata de la pagina 5, dacă mai ții minte, Libertatea. Da. Mamă, ce-mi plăcea, Doamne, ce-mi plăcea. După aia m-au contactat să prezint Vremea. Și știi că acolo, prezentând Vremea, trebuia să fii foarte sexy și în bustul gol și în chiloți. Mie îmi plăcea, mamă, adoram pozele alea. Și am avut foarte mare ceartă cu taică-miu, că ce-am înnebunit, că mă duc să mă fac de râs, să apar dezbrăcată la televizor sau prin ziare, că mă văd prietenii lui. Că mie îmi placă, nu știu ce. În fine, am trecut și peste asta. Și după au început să mă contacteze să am prezentări de lenjerie intimă. Și unde crezi că aveam prezentări de lenjerie intimă? Unde? Decât în cazinouri. Și îmi plăcea foarte mult. Deci mie chiar îmi plăcea, mă simțeam, știi cum? Că se uită toată lumea la mine, așa, știi, în centru atenției. Mă simțeam, mamă, ce sexy mă simt, ce sexy, ce frumoasă sunt, ce se uită toată lumea. Păi și eram plătită prost. Crede-mă. Deci nu te gândi că era vreo sumă foarte mare. Câteva milioane acolo. Știi că mi-o spunea, unde te duci la ora asta? Zic, mă duc, am prezentare, dragă, la casino. Aolo, iar te duci? Zic, da. Câți bani îți dă? Și zic, 300 de lei. Nu, îți dau eu 600, rămâi acasă. Zic, nu vreau. Deci eu nu făceam pentru bani. Făceam că îmi plăcea. Crede-mă. Ce tare. Da. Ai vrut rostul tău, ai vrut îmi plăcea mie. Știi, și de atunci, ușor, prin nebunia mea, am început să apar și pe la televizor. Și uite așa. Și de ce 7 ani de pușcărie? În ce sens? Cum era? Ai zis că ai scăpat de la pușcărie, între ghilimele. Păi dacă am scăpat de acolo, că îți dai seama că după ce m-am stat într-o relație 7 ani de zile, m-am dus și eu, m-am făcut frumoasă, mi-am făcut nasul, pentru că aveam nasul mare. Toată lumea la televizor se vedea nasul și mai mare. Și îți dai seama că m-am operat ca să fiu din ce în ce mai frumoasă. Mi-am schimbat silicoanele, am devenit asistentă, îmi plăcea să apar, să nu știu ce, să nu știu cum. Și îți dai seama, când ești într-o relație, eu sunt foarte cu minte. Eu n-am înșelat în viața mea pe nimeni, nicio relație de-a mea. Că am avut relații, n-am fost, odată sunt căsătorită, deci n-am înșelat, ai înțeles? Și stăteam numai în casă, adică numai cu
iubitul meu și atât. Nu mai aveam prieteni, nu ieșeam în cluburi fără el sau el fără mine, nu. Și stai seama că am scăpat după 7 ani și stai seama că am făcut numai nebunii asistente la Capatos, nas făcut, silicoane, buze, toate nebunelile mi le-am făcut. Da, și am stat, după acea relație de 7 ani de zile, am stat aproape 2 ani singură, bine, în ghilimele singură, că am avut, îți dai seama, pretendenți, mai ales lucrând la Capatos, fel și fel de oameni îmi scriau. Și după mi l-a dat Dumnezeu, mi l-a scos în cale pe actualul meu soț, într-o parcare. Cum l-ai cunoscut într-o? Într-o parcare, fii atent, eu... În 2 ani de zile, ți-am zis, am fost nebună, umblam pe străzi, nu-mi plăcea să mă duc la cluburi, preferam să dau ture cu mașina noaptea. Și toți banii pe care îi făceam la televiziune, îmi plăteam cascul la mașină și îi băgam motorină. Și dacă vreau să mă duc să mănânc ceva și să beau un suc, nu-i ceream lui maică-mea și lui taică-miu bani, că făceam din televizor, cât făceam acolo, că nu eram plătită. Și încă ceva, scuză-mă, că trec de la un subiect la altul. Vreau să zic chestia asta și eu sunt o femeie foarte asumată. Când aud de sume exorbitante, că am fost plătită să apar, îți dau un exemplu acum, la emisiunea X cu 5.000 de euro. Nu, este un fake. Niciodată o televiziune nu plătește 5.000 de euro un invitat. Pă bune, orice ai face tu, numai să faci scandalul scandalului sau pozele pozelor poate te plătește, știi? Eu niciodată n-am mințit. Eu n-am făcut bani, Jorge, eu nu m-am ales cu nimic. Mă crezi că nu m-am ales cu nimic din tot ce am făcut eu? Eu nu m-am ales cu nimic. Păi mine tot familia mea mă întreținea. Tot la maică mea în casă stăteam, tot dacă îmi lipsea ceva, tot i-am dădea, înțelegi? Adică eu nu am case, mașini de la televizor. No. Exclus, pentru că eu nu am fost o femeie care să fiu plătită cu 10.000 de euro, ceea ce unele cred că sunt plătite cu 10.000 de euro și mint. Știi că în general fetele astea care apar așa la televizor mint mult rău de tot, că ele sunt șmechere. Și ele sunt plătite cu sume mari, dar cred că sunt plătite din alte părți cu sumele alea mari. Din ce părți? Din ce părți? Toată lumea știe ce fac fetele astea. Da. Vrei să zic acum, cu subiect și predicat, că pui bip? Zi, Ai zis că nu te-ai măritat pentru bani. Nu, pentru că și eu am avut bani. Adică în familia mea. Dar te-ai cunoscut, ai zis că te-ai cunoscut cu el în parcare, zi-mi. Da, în parcare. Așa, continuă. Eu umblam de nebună noaptea, știi? Și nu-mi plăcea să mă duc la cluburi, îmi plăcea să dau ture cu mașina. Zic, mă mai dau o tură, mă mai vede vreunul, că am mașină șmecheră, vreau și eu unul cu o mașină mai șmecheră ca a mea. Dar ce mașină aveai tot? Range, luat de tăticul meu, nu luat de vreun pula rău, să știi. Așa. Da, ai înțeles? Și dădeam ture. Și mă sună maică-mea. Vezi în seara asta să nu vii târziu acasă pentru că mâine dimineața mergi cu mine la marfă. Maică-mea n-are permis și eu eram șoferul ei. Zic bine. Mă duc dimineața, mă sună mama la 8 și ceva. Vino și ia-mă de la florărie, maică-mea are o florărie, ca să mergem în Sam Expo, acolo la Dragon. Ea, având florărie, îi trebuie materiale pentru buchetele de nuntă, perle, funde, toate nebunile. Și ea neavând permis, eu eram șoferul ei. Zic, da, merg. Ok, mă duc nemachiată, nearanjată, în training, m-am îmbrăcat, în mașină, hai că te duc. Zic, te aștept în mașină, am ajuns acolo, parchez. Vroiam să parchez, dar eu sunt foarte comodă, înțelegi? Nu-mi place să stau să mă chinui la parcări și parchez pe 2 locuri. Și acum, în prezent, să știi că parchez pe 2 locuri. Și parchez, mă chinui să parchez acolo în față, zic, nu merge, n-am loc, mă chinui, aiurea. Am parcat și zic, hai du-te că te aștept în mașină. Stând în mașină așa pe telefon, Jorge, stăteam și mă uitam așa, nu era Instagram atunci, era Facebook, nu mai știu, în fine mă uitam să văd ce a mai făcut lumea. Păi și deodată îmi zice cineva, întoarce capul. Întorc capul, o mașină neagră, eu sunt și chioară. Nu văd bine, știi? De-aia mereu stau așa, că nu văd. Lumea zice că mă uit urât, dar eu nu văd, să știi, eu nu văd. De ce nu porți ochelari? De ce nu port ochelari? De nebună. Că am ochii mari și dacă mai îmi pun și ochelarea aia cu dioptria 5, atâtea ochi am. Nu, trebuie să mă duc la doctor. Crede-mă, trebuie să mă duc la doctor, pentru că mi-am făcut foarte multe riduri. Gata. Și parcând pe 2 locuri, stăteam pe telefon și dintr-o dată, uite-te așa, mă uit. O mașină neagră cu o cămașă bleu vrea să parcheze lângă mine. Zic, aolo, să chinuie omul ăsta să parcheze lângă mine. Eu eram parcată pe 2 locuri. Zic, să te ducă mai încolo. Când mă uit mai bine,
chioara din mine, zic, bă, dar cine e ăsta? Că e prea frumos băiatul ăsta, știi? Zic, m-am uitat, am văzut mașină neagră, cămașa aia bleu. Zic, uite, m-am trezit puțin, că eram adormită, știi? Și când mă uit în oglindă, zic, s-a chinuit omul să parcheze lângă mine. N-a mai putut să parcheze lângă mine, că n-avea loc, avea mașina mai mare ca a mea. Și zic că să duce în spate să parcheze. Și să dă jos din mașină și îl văd înalt așa. Zic, aolo, cine-i băiatul ăsta? Mă uit la numărul de la mașină. Zic că să-mi bat picioarele. La câte ture dau eu noaptea în oraș dacă am văzut vreodată mașina asta în oraș? Nu știu cine e ăsta. Da. Nu erați pe același fus. Da, nu. Zic, aolo, cine e băiatul ăsta? Zic, Doamne, dar ce frumos e în gândul meu, vorbeam singură cu mine. Zic, dar cine e băiatul ăsta? Zic, în viața mea n-am avut un bărbat frumos ca ăsta. Zic, Doamne, cine e? Zic, aolo, să mă duc la parcangiu să-i las numărul meu de telefon. Zic, mă, dar e urât totuși, sunt femeie, n-am făcut asta în viața mea. Zic, nu fac chestia asta. În fine, vine maică mea cu cumpărăturile după o oră. Și acum țin minte, Jorge, deci dacă vezi cum a înțipat, s-a speriat biata maică mea. Intră cu bagajele și eu. Dacă vezi ce mi s-a întâmplat aici, mori. A scăpat și plaster, că dacă s-a luat cineva. Ce ți s-a întâmplat? S-a luat cineva de tine? Zic, nu. Vezi mașina aia neagră de acolo? Care? Zic, aia din spate nu o vezi. Eu agitată, îți dai seama cum sunt eu, vorbesc tare. Zice, da. Zic, dacă vezi ce băiat s-a dat jos din ea, mamă. A vrut să parcheze lângă mine, dar am parcat ca proasta pe 2 locuri și n-a avut loc. Zic, uite mașina asta neagră. Zic, un băiat atât de frumos. Zic, s-a dus acolo unde ai intrat tu. Da, mama. Dar eu ți-am zis să vii cu mine aici, că aici sunt o grămadă de băieți frumoși. Zic, unde dracu să vin așa îmbrăcată, nemachiată, nearanjată? Veneam eu cu tine la cumpărături. În fine, plec. O las pe maică mea la magazin, toată ziua am stat acasă, m-am gândit de unde o să le iau pe băiatul ăsta. Nu știam cine e. Zic, Doamne, de unde să-l caut? E zi seara la ture, poate îl găsesc prin oraș. Eu în mintea mea, știi? Zic, în fine. Seara aveam întâlnire pe Floreasca cu participasem la un reality show. Și aveam întâlnire cu toți ăștia care am participat, știi? Mm-hmm. Și eram acolo la masă cu toate vedetele mele pe acolo, vorbeam și ce ai mai făcut și nu știu ce. Și zic, făi, dacă vedeți ce mi s-a întâmplat, leșinați. Ce? Uite așa, și le povesteam. Exact ce ți-am povestit și ție. Îți jur, Jorge, în momentul ăla îmi vine mesaj pe telefon, de pe Facebook, tic. Eu care n-am răspuns pe Facebook în viața mea la niciun bărbat. Și doar atât am citit. Te-am văzut dimineață în Sam. Zic, aolo, ăsta e ăla. Intru, zic, stai așa că poate m-a văzut altul. Să intru pe el să văd dacă e același. Intru și zic, își postase poza cu cămașa bleu. Zic, ăsta e să mor eu. Trebuie să-i răspund. Eu care n-am răspuns în viața mea. Zic, și eu te-am văzut? Da, și nu știu ce, știi că suntem vecini? Opa! Zic, nu. Trec mereu pe strada ta unde stai tu și-ți văd mașina, că eu stau la InCity. Zic, aolo, nu mă nebunie. Zic, da, foarte bine. Am stat jumătate de oră de vorbă cu el. Le uitasem și pe colegele mele și pe toate alea. Ce lăsați-mă, făi. Iau geanta și plec, gata. Eu plec la întâlnire. Prima oară în viața mea când fac chestia asta, Jorge, răspund pe Facebook, dar îl văzusem. Că dacă nu-l văzusem să-mi fi scris unul care gen m-a văzut, nu răspundeam. Și mă duc și mă întâlnesc cu el. Unde ne vedem în parcare la Rond la Alba Iulia, lasă-ți mașina, ne plimbăm cu mașina mea. Îmi las mașina în parcare la Alba Iulia și mă duc la plimbare cu el. Am stat până la vreo 4 dimineața, am vorbit, ne-am plimbat, am ieșit, am mâncat. De atunci ne-am văzut în fiecare zi. Deci nu era zi să nu ne vedem. Venea și mă lua de acasă. Ca să nu mai ies eu cu mașina, venea și mă lua de acasă. Maică mea, de fiecare dată când venea să mă ia și pe mine, vreun băiat de acasă, vreo fată, să uita pe geam, că ea stă la casă. Ia să vedem în ce să urcă, cine e, cum e, îi lua pulsul, știi, e bun, nu e bun, și îmi zicea a doua zi. Măi, și când l-a văzut maică mea cu ce bărbat, era foarte galant atunci, să dădea jos, îmi deschidea ușa, îmi închidea ușa, sora ta n-avusese parte de așa ceva în viața ei. Mi-a impresionat-o pe maică mea, îți dai seama. Și că, vai, Andreea, ce băiat frumos, dacă nici cu ăsta nu stai, nu știu ce să fac. Bine, eu îți povestesc ție acum, sper să nu vadă soțul meu chestia asta. Asta e, acum o să vadă, odată și odată tot trebuia să-i le spui. Ce tare. Da, și de atunci ne-am văzut în fiecare zi, am rămas împreună, am stat 10 zile, 12 zile, ne-am văzut zilnic și după aia am plecat la munte și să știi că am rămas gravidă imediat, adică eu m-am cunoscut cu el în septembrie. Eu m-am cunoscut cu el în septembrie, în octombrie am rămas gravidă, crede-mă. După ce ne-am întors de la munte, ne-am mutat împreună și, uite așa, am creat-o pe Rebi.
Asta în ce an s-a întâmplat? În 2016. 2015, scuză-mă. 2015, Da. în 2016 s-a Da. născut Rebecca, nu? Da, Wow! da. Ce rapid, așa, pac, în 3 săptămâni. Deci în 3 săptămâni, crede-mă, maica mea plecase în America. 3 săptămâni, era în vacanță. Eu, de la munte, fericită, ce mai mi-ardea mie, să dăm numai cu gagicul meu, numai cu el. Maica mea plecată. Eu sunt fumătoare, da? Nu mai puteam să fumez, Jorge. Zic, mă, mi-e rău dracu de la țigări, ce dracu am, că mi-e rău de la țigări. Zic, Doamne, zic, ce-o avea? Nu mai suportam după aia parfumul. Zic, mă, se întâmplă ceva. Zic, dacă o fi gravidă, îi zic la o prietenă de-a mea. Zic, du-te, fata mea, ia repede un test să-mi fac să văd dacă sunt gravidă. Măi, Jorge, îți jur pe viața mea, primul test a ieșit din prima 2 linii, eram gravidă. Când am văzut testul pozitiv, am început să plâng și să urlu și zic, ce mă fac? Nu-l cunosc pe băiatul ăsta, nu știu cine e, mai mic ca mine, dacă nu vrea să stea cu mine, dacă rămân cu copil. Îți dai seama că orice femeie spui întrebările astea. Ce mă fac aia în America? Ce-i să fac? O sun. Sunt gravidă, ce mă fac? Zic, sunt gravidă. Stai, dragă, liniștită, că ți-l crezi că eu nu-i nicio problemă, tu fă copilul. Zic, ce ai, mamă? Zic, cum poți să-mi zici chestia asta? Eu să fac un copil cu un om care îl știu de 3 săptămâni. Zic, e mai mic ca mine. Cu 5 ani. Cu 5 ani. Da. Zic, Doamne, zic, ce mă fac? Aia liniștită, maică mea. Ți-l crezi că eu n-ai auzit? Lasă copilul. Zic, aolo. Și am lăsat copilul și am fost foarte fericită, crede-mă. Eu când a aflat soțul meu că sunt însărcinată, chiar a avut o reacție super ok, nici nu mă așteptam. Pentru că eu n-am umblat în viața mea cu băieți mai mici ca mine. El e primul. Și mie îmi plăceau băieții de vârsta mea sau puțin mai mari decât mine, cu 2-3 ani, nu bătrân, dar nici tineri așa, n-am avut în viața mea. Și îți dai seama că n-aveam încredere în el, el fiind și un băiat de oraș. Nu avea aveam. atunci 33 sau cât? 30. 30 aveai. Da, 30. Și el 25, wow! Da, el m-a păcălit, să știi. Nu și-a dat vârsta reală. La început? La început. Cum așa? Păi era frică că nu mă mai văd cu el, eu știu, nu știu. M-a păcălit. Da. Da, uite, vezi, dar eu nici eu nu m-am prins. Pentru că mie nu mi se pare că soțul meu pare mai mic ca mine, adică nu mi se pare că e tânăr așa, cu toate că e mai tânăr ca mine, dar nu mi se pare că avea 25 de ani atunci, nu mi se pare, mi se pare că e de vârsta mea. Ce interesant, eu de ce Da. chestie. Da. Wow, dar așa rapid, în 3 săptămâni, să fie pac. Când vine de la Dumnezeu, înțelegi? Pentru că eu, până să îl cunosc pe soțul meu, eu am avut o relație care am suferit foarte mult psihic, pentru că acel băiat mă teroriza psihic și eu am fost la Arsenie Boca și m-am rugat din suflet plângând să-mi dea Dumnezeu un bărbat cu care să-mi întemeiez o familie. Și el a venit așa, neașteptat, într-o parcare, adică... Și după aia, zăi seama, mi-a scris, a fost trimis de Dumnezeu. Eu după m-am dus și i-am mulțumit împreună cu el, pentru că el știe povestea mea, că i-am povestit tot ce mi s-a întâmplat. Dar ceea ce eu nu vreau să spun ție acum aici, pentru că nu vreau să vorbesc despre un trecut care chiar m-a dărâmat psihic pe mine. Da, păi... Da, povestești cât poți. Poate că sunt femei care ar avea nevoie de un pic de ajutor din povestea ta, s-ar putea inspira, știi? Nu, poate nu spui cu tristețe sau cu să nu te întorci în suferința aia pe care ai avut-o, știi? Dar poate spui câteva chestii care poate ar ajuta unele fete care sunt într-o relație de genul. Știu că multe fete trec prin chestia asta, înțelegi? Și eu nu vreau să fiu înțeleasă greșit de tine sau de către telespectatorii tăi, dar nu aș vrea să vorbesc despre chestia asta din respect pentru soțul meu. Da. Pentru că acel om ne-a făcut foarte mult, nouă, când spun nu numai mie, și lui, ne-a făcut foarte mult rău și chiar nu aș prefera să vorbesc despre asta acum, aici. Pentru că nu vreau să-i creez un disconfort soțului, știi? Dar acum totul este ok, crede-mă, și toate s-au aliniat exact așa. E vorba de un fost de-al tău? Sau? Fost, nu pot să-l numesc fost, pot să-l numesc un animal, adică știi, adică eu nu pot să... Bine, dar de vină am fost eu, pentru că am stat și am acceptat. Dar în fine, fiind... În viață mai treci și peste chestiile astea. Știi că dacă nu încerci totul, n-ai de unde să știi. Da, mai bine știi cum e vorba aia. Da. Regreși ceva ce ai făcut decât să
Regres că n-ai făcut. Știi? Ce interesant. Da. Da, și cum ați fost după aia? Uite că ai zis o chestie interesantă. Ați fost la Arsenie Boca să mulțumiți. Da, pentru că eu atunci m-am dus și m-am rugat din suflet. Ți-am zis, eu eram foarte traumatizată în perioada aia, adică eram traumatizată, traumatizată și când m-am întâlnit primele dăți cu soțul meu, eu i-am spus lui adevărul de la bun început. Mie mi-era frică să ies din casă, tu înțelegi că mie mi-era frică să ies din casă? Și eram urmărită non-stop, adică oriunde mă duceam și dacă era emisiune și dacă era cafenea și dacă era mall, eram urmărită. Aveam GPS în telefon, fără să știu, bineînțeles. Da, wow. Și eu de-aia am apelat să mă duc, pentru că eu recunosc, eu nu sunt o fire foarte credincioasă și regret chestia asta, că eu mă rog la Dumnezeu numai dacă am nevoie de ceva, știi? Dar așa să fiu o fire credincioasă, să mă duc în fiecare duminică la biserică, nu sunt. Dar atunci, uite, Dumnezeu m-a ajutat foarte mult să trec peste și chiar mi-a îndeplinit un vis, pentru că eu îmi doream foarte mult să-mi întemeiez o familie, pentru că mi-am dat seama cum sunt oamenii din oraș și băieții din oraș și mie nu-mi place, mie nu mi-a plăcut niciodată să stau în relații pasagere, mă crezi? Eu sunt adepta relațiilor serioase și chiar atunci m-a ajutat. Și de-aia am simțit nevoia să mă duc să îi mulțumesc pentru darul acesta, pentru că pentru mine, în viața mea, soțul meu a fost un dar trimis de la Dumnezeu, știi? Ce frumos. Da. Eu sunt și o fire, la cât de nebună sunt, mă și emoționez foarte tare, crede-mă. Wow. Și mi-a dat Dumnezeu exact ceea ce căutam, un bărbat foarte liniștit, un bărbat foarte calm, care niciodată nu m-a bătut, niciodată nu mi-a vorbit urât, tot timpul eu am fost care eu ridic tonul și eu sunt care vorbesc mai răstit, el este foarte calm. Deci exact ți-am spus, mi-a dat Dumnezeu exact ce aveam nevoie. Yin și Yang. Da. Chiar așa, ce tare. Și ai trimis toate prietenele tale la Arsenie Boca după asta sau? Nu. Nu. Știi, chestia asta o faci dacă simți, nu trebuie să te trimită cineva, pentru că și mie mai îmi spune maică mea așa cum mai du-te și tu la biserică, mai du-te și tu nu știu ce, dacă nu simți atunci și zic, bă, chiar vreau, nu știu mă, și mai avalul și nu mă duc, măi, Jorge. Bă, îmi doresc, dar nu mă duc, mă oprește diavolul, cred. Deci crede-mă, cred că mă oprește diavolul, deci pe bune spun. Da, e foarte posibil. Da. Ai zis că ai furat bani. Da, îi furam lui bunica mea toți banii din geantă când eram mică. Mă crezi? Deci bunica mea și bunica mea, Dumnezeu să ierte, făceau foarte mulți bani. Deci pe vremea lui Ceaușescu, mamă, deci erau cei mai tari. Deci cei mai tari, când zic că cei mai tari, nu, asta nu e o laudă, pentru că niciodată nu m-am lăudat. Aveau atelier de lumânări și toată România cumpărau de la ei. Deci ei turnau lumânările, făceau lumânările, știi? Lumânări de mort, lumânări de nuntă, de botez, de țigani, știi, lumânările alea mari de țigani care le fac atâtea din ceară și cu modele și cu auriu și cu argintiu, singurii pe care le făceau era bunica mea și bunica mea. Și gândește-te că de joi până sâmbătă la noi era coadă. Când zic că era coadă, toată țara venea și cumpăra de la ei. Păi și avea bunica mea o geantă, o traistă, nu știa câți bani face. Și luam bani de acolo și mă duceam și le cumpăram, mergeam la Dulcinea, așa se numea magazinul, Dulcinea, și mergeam cu toți copiii din curte și le cumpăram la toți dulciuri și stăteam împreună. Erau mai multe case în aceeași curte, da. Aveați curte comună? Da, eram 20 de familii. Wow! Da. 20 de familii, ce tare! Da, acolo a fost copilăria mea, să știi că mi-a plăcut foarte mult. Și crede-mă că noi n-am avut atunci apă, nu, știi că nu era cu apă caldă acolo, nu aveam centrală, nu era cu apă caldă, deci mă spălam la lighean, mă crezi? Mă crezi? Poate la Cocor acolo? Da, pentru că era casă naționalizată și nu aveam sobă, făceam cu lemne, înțelegi, și nu aveam apă caldă decât apă rece și n-aveam cadă, mă spălam la lighean. Păi și de ce nu au ales bunicii tăi să cumpere o altă casă? Pentru că le-a plăcut viața. Exact cum îmi place și mie. Le-au plăcut să cheltuie foarte mulți bani, cum sunt și eu. Toți banii din televiziune nu m-am ales cu nimic. N-am făcut foarte mulți bani, dar mi-a plăcut să fiu
Adică dacă acum vreau ceva să-mi cumpăr, îmi cumpăr. Dacă vreau să mă duc să mănânc de 20 de milioane, mă duc și mănânc de 20 de milioane. Adică nu stai, eu nu sunt cum e maica mea, strângătoare, niciodată. Mie mi-a plăcut să mă simt bine, să mă distrez, să mănânc, să cheltui banii. Așa au fost și bunicii mei. Că de aici maica mea mereu se certa cu bunica mea și zicea că toată viața nu te-ai ales cu nimic decât cu petreceri. La noi în casă acolo erau aproape zilnic petreceri, lăutari cu mâncare, toate făcute de bunica mea și de bunica mea. Acolo în curte. Da, chema pe toată lumea și ei cumpărau tot. Adică le-a plăcut viața și eu semăn cu ei. Cum și cu taică-miu la fel semăn. Că dacă nu era maica mea, eu nu cred că mai aveam casa pe care o avem acum. Înțelegi? Pentru că ea a fost strângătoare. Dar dacă era taică-miu și taică-miu avea o altă soție, gen una ca mine, nu aveam. Cred că tot acolo rămâneam. Dar ne trăiam viața. Dar e adevărată povestea aia ce era prin presă cu părinții tăi care s-au despărțit? Da, foarte adevărată. Cu tatăl tău care... Da, taică-miu, să știi, e taică-miu, îl respect, îl iubesc enorm. Eu semăn foarte mult cu el. Tatălui meu tot timpul i-au plăcut cazinourile și femeile. Înțelegi? De când era tânăr. Și eu semăn cu el, eu sunt așa nebună la fel ca el, știi? Și bineînțeles că având o casă mare, maică mea avea nevoie de femei la curățenie. Și ce crezi, numai eu le găseam. Din vorbă în vorbă, nu luam pe oricine, nu băgam pe oricine în casă. Și chiar am fost foarte supărată când am aflat, pentru că eu am băgat o fată în casă care era mai mică cu 2 ani decât mine, avea 2 copii acasă, mi-era și milă de ea, bărbatul era plecat afară la muncă și crede-mă că eu, când stătea seara până la 5-6 la mine, chiar eu, voi poate nu o să mă credeți, dar eu așa sunt. Eu o duceam acasă cu mașina, nu conta că stă tocmai în adunații Copăceni, știi? Și toate hainele ce nu le mai purtam eu, maica mea, sora mea, mâncare din frigider, totul îi dădeam, știi? Băi, și să aflu că trăiește cu taică-miu, mai mică decât mine cu 2 ani. Și băgam mâna în foc pentru ea. Înțelegi? Deci o vedeam. Deci ea când intra în casa mea, lăsa capul în jos, bună ziua, bună Elena, ce faci, nu știu ce, nici nu fuma, își făcea treaba, deci dacă soțul meu o întreba ceva, nici nu se uita în ochii lui, știi? Și a trecut taică-miu, mă. Taică-miu, om la aproape 60 de ani. Ție-ți vine să crezi? Mie nu mi-a venit să cred, a fost un șoc pentru maică mea, crede-mă. Deci mama a suferit și cred că și acum suferă săraca. Deci mi-a fost foarte, foarte milă de ea și numai în pielea ei să nu fii. Și crede-mă, atunci când am aflat, bineînțeles că maica mea m-a sunat plângând pe mine și eu cum sunt nebună, zic acum mergem la ea că eu știu unde stă, că am dus-o acasă, că dacă eu nu o duceam acasă, nu știam unde stă, știi? Zic acum mergem la ea acasă și să vezi ce-ți o bat, băga mea și făcea mea să o bat pe asta de nu mai pot. Înțelegi? Și ea, bineînțeles că am fost la ea acasă, am chemat-o în mașină, nu a recunoscut. Am luat eu cu o altă strategie de-a mea, gen. Am zis să nu fiu din prima să o bat, știi, sau să o țip la ea, să o înjur. Am luat-o cu frumosul, știi? Și până la urmă a zis femeia tot. Și după toate astea, zic că trebuie să-i fac un rău acestei femei, pentru că merită. Ea mi-a făcut rău mie și mamei mele. Și eu zic trebuie să-i fac și ei un rău. Și ce crezi că i-am făcut? I-am aflat numărul lui bărbasul. Nu, scuză-mă. M-am dus la Măruță și a vrut Măruță să-mi facă ziua în direct și mi-a adus un tort. Și bineînțeles că eu am început să plâng atunci, pentru că m-am emoționat. Și am spus la Măruță tot ce am pe suflet. De atunci, eu am zis, eu trebuie să o fac de râs pe femeia asta, oriunde. Deci toată lumea trebuie să afle de ea și să o fac de râs peste tot, ca să afle bărbasul, pentru că bărbasul e plecat din țară la muncă, nu știe ce face ea. Și m-a contactat bărbasul și i-am spus... I-am povestit tot ce s-a întâmplat, nu știu, că vin în casă, în țară, că nu știu ce-i fac, că să vezi, că bag divorț, în fine, nu mai vorbe proaste, crede-mă, și când a venit în casă, în țară, s-a împăcat cu ea. În fine, nu i-am mai făcut nimic. Crede-mă, vroiam să o bat. Dar zic, dacă o bat, zic, sunt persoană publică, cu siguranță se va duce la poliție, intru într-un scandal, n-am chef, de ce să o bat, mai bine o fac de râs, înțelegi? Dar știi, uite, rămâi la maică mea, rămâi supărat, rămâi trist, nu cred că poate să-și șteargă chestia asta. Nu pot să zic că e singura femeie din viața lui taică-miu, care, eu cred că tot timpul taică-miu a înșelat-o pe maică mea. Dar să nu afli, știi? Adică, și bărbatul meu dacă mă înșeală, dacă eu nu aflu, e treaba lui. Dar și cu femeia care vine în casă și stă cu maică-ta la masă, cu mama la masă, gen,
Adică mi se pare foarte deranjantă chestia asta. Înțelegi? Și foarte urât, pentru că eu am tras-o de limbă și mi-a zis efectiv tot ce s-a întâmplat. Adică unde, ce și cum. Adică dacă tu ai un tupeu ordinar și infect să faci chestii urâte și în casa noastră cu taică-miu, deci, în fine, da, ca să vezi cum sunt unele femei. Pentru niște bani, bineînțeles că asta a făcut-o, că nu s-a uitat la taică-miu că e vreun macho man sau pentru bani. Deci femeile în ziua de astăzi, majoritatea femeilor, nu toate femeile, își vând trupul pentru bani, Jorge, crede-mă. Și sunt foarte multe. Da. Și îl mai judeci pe tata? Îți dai seama că am fost supărată pe el foarte mult timp, n-am vorbit, dar îți dai seama că îl judec tot timpul când îmi amintesc și mă doare că maica mea a suferit foarte mult. Deci maica mea nu și-a revenit 2-3 luni. Deci maica mea, vorbeam cu ea de exemplu de ce vreau să-mi iau în casă sau despre o rochie sau și ea vorbea numai despre subiectul ăsta, adică nu ieșea din cap. Maica mea a ajuns la psiholog, știi? Deci maica mea a făcut terapie. Îl plângea non-stop. Da, în ce an s-a întâmplat asta? Acum 2 ani. 2 ani. Da, foarte urât. Foarte, foarte recent, foarte... Wow. Da, sunt convins că e încă o durere acolo în suflet, dar Este. doresc să treacă cu ușurință așa, să găsească lumina sufletului și să fie fericită din nou și să se bucure de viață din plin. Da. Wow, ce poveste, mamă, e șocant. Este șocant. Da. Da. Ai simțit ceva până să-ți dai seama de treaba asta sau cum ai aflat de povestea asta? Cum s-a întâmplat? N-am simțit nimic, mă crezi? Nu am simțit absolut nimic. Maica mea a aflat. Dar ca să vezi și taică-miu cât de... L-a prins pe taică-miu în casă că vorbea cu ea la telefon. Și maica mea stătea în dormitor și l-auzea pe el din dormitorul lui, având telefonul și fiind liniște, știi că se aude când e liniște în casă. Și a auzit voce de femeie. Și maica mea sta la ușă și a ascultat, știi, dar n-a mai putut să stea până la final. A intrat peste el. Și atât a spus. Și mâine te duci la Andreea. Și de aici s-a prins, că ea venea la mine la curățenie. O zi la maica mea, o zi la mine, știi? Și de aici s-a prins maica mea că e aia. Știi? Și de aici a început tot scandalul. Wow. Da. Dar lasă că Dumnezeu e sus și o să o judece pentru tot ce a făcut, știi? Da, eu mă gândesc mai mult să fie fericită mama ta, lasă... Da. Maica mea acum e fericită, să știi, este plecată cu prietenele ei în Brazilia, se distrează. Oh, asta da vacanță. Da. Ce tare. Da. Serios? Și cât timp stă acolo? 3 săptămâni. Superb. Dar maica mea așa, câte 4-5 vacanțe pe an și pleacă cu prietenele ei și 2 se duce cu taică-miu. Deci mai sunt împreună. Da, sunt împreună ei. Da, locuiesc în... Tu crezi că eu o lăsam pe maică mea să renunțe la taică-miu pentru o scursură de femeie? Niciodată. Nu. N-aveam cum să-i las să facă chestia asta. Cu toate că s-ajunseseră la chestia asta și am zis nu, stop până aici, pe bune. La vârsta asta ce aveți, ați luat-o razna? N-aveți cum. Ai fost o psiholog al lor, cum ar veni? Îți dai seama de ambele părți. Pe o linie mă suna maică mea, pe o linie mă suna taică-miu. Dar să știi că sunt fericită pe chestia asta. Știi de ce? Ai fost cupidonul lor din nou. Da, deci ca să vezi cât mă iubește mama și cât se gândește la mine mămica mea, taică-miu avea niște bani în bancă, știi? Care erau banii lui. 60.000 de euro. Erau în bancă. Și bineînțeles că maică mea a zis lui taică-miu așa: ok, vrei să punem punct și să reluăm căsnicia, toți banii care i-ai în bancă îi treci pe numele lui Fita acum. Și eu din toată nebunia asta m-am făcut cu 60.000 de euro, ore! Uite, vezi cum ai... Pedeapsă ca să-l lase pe taică-miu fără niciun ban, pentru că el, neavând bani, nu mai putea să se ducă stânga-dreapta, înțelegi? Și toți banii sunt la mine. Și ce ai făcut cu ei? Ce să fac cu ei? Sunt în bancă, nu i-am cheltuit. Nu te-ai atins de ei. Nu, și bineînțeles că o să-i returnez înapoi, pentru că nu stau să...
Sunt pe numele meu, adică dacă acum vreau să mă duc să-i cheltui sau să îmi cumpăr o mașină nouă, eu pot să mă duc, dar nu o fac. Nu, îi respect prea mult ca să fac chestia asta și nu o să... M-au întreținut de atâția ani. Ar fi chiar culmea și m-aș simți chiar rușinos la vârsta de aproape 38 de ani să stau să iau bani de la familia mea. Nu. Dar ți-ai cumpărat o mașină nouă acum? Sau am văzut eu... Soțul. Soțul ți-a cumpărat o mașină? Ce mașină e? Ultimul tip de X6. Frumos. Frumos, dar nu-l mai vreau. I-am zis, până mă întorc de la servare, trebuie să dispară această mașină. Oh, și comenzi, dar eu... Da, exact așa am dat comanda asta. Scapă de această mașină impertinentă. Mizeria asta de mașină. Cum așa? Eu am avut înaintea acestei mașini tot X6 cumpărat de taică-miu. Când eram X6 2017, de-abia mă cunoscusem cu soțul meu și mi-a făcut taică-miu cadou X6 la nou, care era atunci. Și am stat cu el până acum câteva luni de zile. Bine, că mai avea soțul meu alte mașini și că îi le luam, îi le conduceam, dar nu... Mașina mea este X6-le meu, care mi l-a dat taică-miu. Și bineînțeles mi-a luat soțul meu mașina asta și nu-mi place, adică vreau altceva, vreau o altă mașină. Da. Da. Ai și tu probleme. Am și eu niște probleme, da, pentru că am simțit ceva la mașina asta și dacă știi că nu te simți bine în ea și nu-ți place așa, n-are rost să stai în ea. Și bineînțeles, și ce m-a dat pe spate? Pentru că mi-a dat-o și a treia zi deja a intrat unul în mine, adică mașina asta o să-mi poarte ghinion. Și cu mașina cealaltă n-am avut niciun accident, n-am avut absolut nimic. Adică am simțit, probabil că de la cine am luat mașina n-a fost ok, nu știu, eu nu vreau mașina asta. Adică nu-mi place. Nu pot să zic că e urâtă, Doamne iartă-mă că nu-s nebună, dar nu e de mine. Da. Vai de capul meu. Dar pe tine ce te animă așa? Ce-ți animă sufletul? Ce-ți place cel mai mult? Cum te reabilitezi tu așa după ce ai lovit podeaua? Că ai lovit și tu podeaua de câteva ore așa, între ghilimele. Cum te remontezi? Îmi place să socializez foarte mult. Înțelegi? Îmi place să ascult muzică. Vrei să zic și ce muzică? Da, manelele îmi plac foarte mult. Și crede-mă că îmi pun și... Nu contează că e 9 dimineața, că e 12, că e 3. La mine zbârne maneaua în mașină la maxim. Nu contează că sunt la semafor și că se uită unul, eu tot și pe asta la 9 dimineața cu manele la maxim. Și îmi plac. Care e problema? Îmi place. Când ascult o melodie, îmi revin. Dar dacă ascult și o melodie de aia care mă întristează, încep să plâng. Ce frumos e. Vezi, mă, asta îmi place la tine, mă, că tu ești dintr-o bucată și tu n-ai filtru. Tu spui, asta... Da. Vezi, de-aia mă place lumea. Pentru că au observat și ei că sunt atâtea fake-uri pe la televizor. Am fost răutăcioasă aici, nu? Nu. Am fost asumată, mai bine zis. Nu mă bag. Da, am fost asumată. Deci, că crezi să mă interesează? Poate să-mi zică ce ori vrea. Niciodată nu o să fie ca mine și nu o să ajungă ca mine niciuna. Da. Din breazla mea mă refer. Ziceai că ai găsit în telefonul soțului un mesaj. Da, vrei să zic? Tot în Turcia s-a întâmplat, măi, Jorge. Când eram acolo? La all inclusiv, nu. Am fost la hotelul ăla, Adults Only. La Adam și Eva sau la care? Da. Așa. După o ceartă extravagantă cu soțul meu în care m-am păcat nașii mea, Ana Maria Prodan, Așa. s-a gândit el că să-mi facă cadou o vacanță, doar eu cu el. Și unde? La Adam și Eva. Nu fusesem acolo. Zic, băi, hai să mergem și noi. Hai să mergem acolo, fără fita, mergem, ne distrăm. Din tot hotelul ăla, deci că ai văzut că sunt mari hotelurile în Antalya. Băi, bărbatul meu s-a înhăitat cu unul care era cu amanta. Și cum? S-a împrietenit cu un român care venise cu amanta în vacanță la Adam și Eva. Eu cum eram... Eu eram așa, de că eu când sunt în vacanțe, să-mi văd de treaba mea, vreau masaje, stau la plajă, mă duc să mănânc, nu stau eu să mă uit stânga-dreapta. Și știi ce e la Adam și Eva, ai văzut ce nebunie acolo, numai sunt goi, bunăciuni, rusoaice, ucrainience, dansatoare, toate alea, știi? Eu stăteam la plajă acolo, îmi făceam programări mereu la masaj. Eu vedeam că lipsește bărbatul meu cu ăsta. Ce trecu lipsește ăsta? Mă duc cu... Nu mai știu cum îl cheamă băiatul, am și uitat, nici n-a rămas prieten cu el. Mă duc să vedem nu știu ce, mă duc, hai bine, du-te, eu stăteam acolo cu fata aia, mai discutam, mai alea, în fine. Trece și vacanța,
Eu dormeam pe mine, că așa dor de fiecare dată, până când, cineva îmi zice, trezește-te. Știi? Că o fi după o săptămână, după o lună, mă trezesc și eu, cu greu, dar mă trezesc într-un final. Mă trezesc. Zic, ce-ar fi să iau și eu soțului meu telefonul la control? Nu, l-am luat în viața mea. Prima oară să mor eu, atunci am luat telefonul la control. Deci prima oară. Eu care n-am treabă, nu știu să umblu pe telefoane, de-abia știu să postez ceva. Când era asta? Acum cât timp? 5 ani, cred. 5 ani. Îi iau telefonul la control și găsesc mesaje. Cu cine crezi, Jorge? Cu o dansatoare de acolo, de la Adam și Eva, din Rusia, nu știu de unde era, din Ucraina, din rusoaică, cred că era. Inimioare, mesaje în engleză. Zic, foi de capul meu. Îi iau lui aia Instagram-ul și îi scriu. În engleza mea, ține-te bine. Eu am engleza mea. Ține-te bine. Eu am engleza mea. What is your problem with my husband, bitch? This is my husband. You kill you. Îți dai seama, în engleza mea ce i-am zis acolo. Asta era că cine-i nebună asta de-mi dă mie mesajele astea, îmi punea semne de... Zic, this is my husband, you know this man? Adam și Eva, this is my husband, you know? În fine, eu nu înțelesesem că uitasem să spun, după ce m-am întors de la Adam și Eva, soțul meu găsise el o afacere. Vroia să plece în Rusia. Mă, plec în Rusia că vreau să aduc de acolo ceva, că sunt mai ieftine ca în China. Zic, eu sunt atât de proastă, mă crezi? Pusesem botul, crede-mă. Zic, poate are omul dreptate că sunt mai ieftine în Rusia. Știi, decât în China. El își pregătea terenul. Înțelegi? Să plece în Rusia să o cunoască pe doamna, domnișoara, ce era. Și după aia, unde am luat eu telefonul la control și am zis, nu zic ce scandal a ieșit. Nu vrei să știi ce a fost la gura mea? Nu vrei. Chiar nu vrei să știi ce a fost la gura mea? Ești mortală. Da. A venit momentul întrebării de la Figa, Da. sponsorul acestui podcast. Care este noul sortiment lansat de către Figa? Figa cu scorțișoară, Figa cu fructe de pădure, Figa cu căpșuni sau Figa Light? Măi, eu zic că Figa Light, pentru că trebuie să nu aibă zahăr, să ne menținem și noi femeile să fim light. Să fim light. Figa conține 12% suc de fructe, iar ingredientul principal este guarana. Are efect tonic și revigorant, ajută la prevenirea oboselii și menține un nivel ridicat de concentrare fizică și psihică. Nu conține coloranți și nici conservanți. Mamă, ce tare! Noroc! Noroc să-mi dai și mie acasă, da? Da, uite, frigiderul e plin, poți să te servești câte vrei tu. Mulțumesc! A venit momentul să-ți spun întrebările mele preferate la nebine sau la greu. Aolo! E o rubrică pe care nu mă sperie nimic eu pe mine. ador. Întrebările astea sunt câteodată imprevizibile, câteodată amuzante. Oamenii mi-au scris că le place rubrica asta, vă mulțumesc foarte mult. Așa că avem la nebine sau la greu cu Andreea Tonciu. Pam, pam. La nebine sau la greu? Să câștigi 1.000.000 de euro pe an dansând la bară sau să fii vedetă, dar să câștigi câteva mii așa pe an? La cum am apărut eu la televizor, în toate ipostazele, în toate dezbrăcată. Normal că să dansez la bară să fac milionul. Și vrei? Nu, acum, mai punem o dată întrebarea, te rog. Să câștigi 1.000.000 de euro pe an dansând la bară sau să fii vedetă mare, dar să câștigi câteva mii pe an? Vai, nu, din punctul meu de vedere aș prefera să fiu vedetă, Jorge, pentru că acesta este rolul meu în aparițiile mele TV și nu mă interesează banii. Chiar te rog frumos să mă crezi că pentru mine banii nu sunt importanți. Deci aleg răspunsul B, să fiu vedetă. Bă, dracu. Eram varianta cealaltă acum, ai înțeles? Eram varianta cealaltă. Eram varianta cealaltă, da. Cum zici tu de fetele astea care eram varianta fake, da. Varianta fake Tonciu n-am auzit până acum. Unde Păi ar trebui nu. să fie făcută fake Tonciu? În ce țară ar trebui să fie produsă un fake Tonciu așa? Unde s-ar produce așa? Nu în China. Asta vreau să zic acum, o chinezoică, da? Ni-hao, nia! Da, te și văd chinezoica aici în față. Te ajută și tenul. Să te duci vara în vacanță la Techiryol, în loc de vacanțele tale scumpe în Turcia, sau să nu mai poți merge pe tocuri niciodată?
Nu, vreau să merg pe tocuri. Pă bune, că sunt și eu mai sexy, nu, tocurile, nu, lasă-te chirghiolul, că nu mă interesează pe mine. Te duci la Techirghion în loc de Turcia. Mă duc normal. Păi vrei să nu mai port tocuri? Dacă mă duc la vreo cumetrie sau la vreo ședință foto sau vreo undeva, cum intru în Tereș? No. Deci păstrăm... Da. Bine. Să te înjure toți în trafic sau să nu știi să gătești? În primul rând știu să gătesc, Jorge. Și în al doilea rând să mă înjure că înjur și eu. Ai vocabular pe partea asta? Ai... Da. Da. Da, ține-te bine! Da, aștept să te aud la Survivor. Nu! Când o să te prindă offside. Când o să mai e chef și o să te prindă momentul ăla. Când foame, nesom și nervi și Of, Doamne. stres, da. O să fie interesant. Să te trezească alarma în fiecare dimineață la 5 sau să nu poți să adormi până la 5 dimineața? Să mă trezească alarma, dar eu sunt alarma mea. Că deci eu n-am avut alarmă în viața mea. Dacă zic, băi, astăzi trebuie să mă trezesc, mâine trebuie să mă trezesc la 8. Să-mi bat picioare, dacă nu la 7 sunt în picioare. Eu și când am avioane noaptea, deci nu pun ceasul să sune. Eu sunt sunătoarea mea. Da? Jur. Păi și te trezești așa? Da, mă trezesc ca nebuna, zici că sunt cu cuvea. Interesant. N-ai Da. pus nicio alarmă? Niciodată în viață. N-ai nicio alarmă în telefon? Nu, o să verifici. Wow, tare. La nebine sau la greu? Da. Să nu mai știi unde ai parcat mașina Da? sau să-ți ia carnetul 3 luni? Să nu știu unde n-am parcat mașina, să o caut de nebună 10 zile decât să-mi ia permisul. O singură dată am avut permisul luat. Și? Aolo, ce-am plâns, aolo, ce mă fac eu? Nu cum să merg fără mașină, fă iar cu taxiurile, aolo, nu. Cât ți-a luat permisul? 3 luni. 3 luni ți l-a luat? Da, viteză. Eram și eu asistentă la Capatos și m-a așteptat prietena mea la Decebal la cafenea și să făcuse deja unul și mă suna în disperare. Hai, nu mai vii, ho că vin! Și a băgat sora ta exact pe Bulevardul Unirii spre Alba Iulia, aveam 150, cred. Mamă, Era sora ta, bium! ți-a dat bine de tot. Da. Ținte bine la asta. Ia. Să vină o femeie însărcinată la ușă și să zică că e copilul soțului tău sau să zică prietena ta cea mai bună că de fapt ea e îndrăgostită de tine. Aolo, păi stai așa că pe aia își bat-o. Aia cu că să vină vruna să își permită să vină la ușa mea să zică că are un plot cu bărbatul meu, aș bat-o. Cealaltă care vrea să se dea la mine, ascuipa-o, ieși fă dracu afară de aici. Ce vrei, mă, vrei pe mine? Așa, deci nu știu ce să zic, le-aș boxa pe amândouă. Acum, ce vrei să mai și aleg? N-aleg niciuna. Vai de capul meu. Aole, și... Bună rău. A fost tare întrebarea asta, mi-a plăcut de când am scris-o, am râs de m-am Da. prăpădit. Și asta te reprezintă foarte tare. Oh, Să bei 5 litri de apă pe zi sau să nu poți să mănânci decât fasole. mai bine să mănânc fasole ca să dau gaze multe decât să beau apă. Eu nu beau apă, frate, eu nu știu cum să zic. Păi știu că am văzut în vacanță atunci că tu nu bei apă deloc. Nu beau apă, tu îți dai seama la Survivor ce fac? Păi și de ce Vezi, nu bei apă? fii atent, când la Survivor când vezi cu aia ora, direct dai 2 palme lui sorela ta, trezește-te sora mea acum. Nu beau apă, nu-mi place apa. Poate acum o să-mi placă, nu știu. Dar de ce? De ce nu-ți place apa? Că N-are gust. Nu știu, nu-mi place. n-are gust, să explic. Da, nu-mi place apa, nu Deci beau. mergem pe flatulență, mergem pe gaze. Da, mergem. Eu și gazele. Trec și las miros de parfum. Decât fără gust, mai bine cu miros. Da. Să stai la țară într-o casă mare sau într-o garsonieră la oraș? Garsonieră la oraș, ce să fac la țară? Bă, bune, acum, crede-mă, Mare, cu piscină, cu de-alea. bunicii, părinții mamei mele, bunicii, care au murit, Dumnezeu să ierte, erau de la țară. Îți zic, sincer, de mică plângeam că se ducea maica mea să o vadă pe maică sa și pe taică-su și mă lua pe mine. Aveam 3 ani, 5 ani, 7 ani. Băi, Jorge, plângeam că nu vroiam la țară. Nu mi-a plăcut și nu-mi place și nu o să accept asta niciodată în viața mea. Nu-mi place la țară. Să-mi faci acum, să-mi zică cineva, îți dau o vilă cu piscină la țară. Cu animale, frumos, cu Animale, cu lux, cu tot ce vrei tu, cu servitori. Nu, n-asta acolo nici să mă plătești. Nu pot.
N-aș putea, nu pot. Mă, așa să călărești, să mergi, Da, să da, faci, să să mă- mergi prin pădure, să te plimbi, să fii nu. relaxată, să... Nu-mi place. Ai uitat că sunt crescută și născută la kilometru zero? Ție îți place pe Pe centru? centru. Da. Să stai cineva cu caterul poșeta Hermes sau să lovești în parcare mașina soțului. Mai bine lovesc mașina soțului. Vorbesc sincer că pe Hermesul ăla, deci am un singur Hermes. Și acum, cred că mi-a și mie soțul de Crăciun un al doilea Hermes. Sper să vină Moș Crăciun. Băi, Hermesul ăla, eu acum dacă vreau să-mi vând Hermesul ăla, eu îmi iau dublu pe el, știi? Deci este o investiție Hermesul. Crede-mă. Și mai bine așa mașina o lovesc, să repară aia, așa decât să-mi taie poșeta. Unde dracu mă duc eu să fac poșeta aia? Pui fermoar. Păi strict design-ul, ce ai? Nu mai mi-o Glumesc. cumpără nici dracu. Nu. Wow. Mașina se repară. Vorba lui taică. E fier, dă-o dracu. Deci Hermesul e investiție, nu e... Da. E foarte mare Nu investiție. știu asta, vezi cum... Da. Deci un Hermes poți să-l iei din magazin, dar bine E de magazin. Dacă... Bine, dar problema este în felul următor. În magazin trebuie să ai un ID. Dacă nu ai, poți să te duci și să ai 2 milioane de euro la tine, că nu-ți dă niciun Hermes. Ai înțeles? Eu mi-am luat acest Hermes prin cineva care avea ID acolo și l-a luat pe numele lui. Dacă tu acum te duci... eu am fost în Dubai și am fost la Hermes. Am zis că vreau geantă. Nu mi-au dat geantă. Mi-au arătat 2 jeans ce le aveau acolo în vitrine care nu erau ce trebuie. În rest pot să-mi iau papuși, tot ce vreau, mi-am luat. Dar geantă nu. Și gândește-te, o geantă, dacă dai 12.000 de euro pe ea, poți să o vinzi de acum, că sunt atâtea fete doritoare de Hermes, poți să o vinzi pe 22.000, 25.000 de euro. Adică este super investiție. Tu te folosești de ea cât vrei, 2 luni, 5 luni, o vinzi, îți iei alta, dar trebuie să ai combinația cu ID-ul, înțelegi? Dar am prieten care are foarte multe genți Hermes și ea mă ajută foarte mult. Foarte drăguț. Da. La nebine sau la greu, ultima întrebare. Să-ți zboare de pe balcon toate rufele sau să nu ai menajeră 3 luni? Eu m-aș descurca fără menajeră, să știi că eu chiar m-aș descurca. E să zboară hainele, care e problema? Le strâng, nu-i nicio problemă. Păi poate nu le mai strângi, poate. Să le amărâți atunci. Nu. Da, deci te descurci cu curățenia cu asta. Da, nu, eu chiar mențin curățenia. Femeia asta care o am la curățenie vine o dată pe săptămână de-mi face generală. În toată săptămâna eu fac ordinea. Ați luat-o toți la întrebări pe fata asta nouă, acum Este nu. ucrainiancă. Aoleu, țin de bine. Ține-te bine, nu știe româna, nu știe engleza, doar rusa. Îți dai seama cum înțeleg cu ea. Prin Google Translate. Ma. Da. Nu, e ok. Dar nu face curat și la, Ba da. la taică-tu și la... Ba da. Ba da? Ba da, dar taică nu mai are voie să vină acasă decât după ora 5, după ce pleacă ea. Aoleu, leșine, nu mai Vorbesc pot. serios. Deci în ziua de curățenie tatăl tău nu poate să stea acasă, n-are voie. Nu, după ora 5 vine acasă. După ce pleacă. Are interdicție. Are interdicție, normal. Cine știe? Doamne, leșin cu voi, nu pot Da. să... Wow. Da, asta e. Ce să faci? Ei, Suportăm consecințele, nu? normal. Suportă. Asta e. Mamă. Foarte tare. Măi, sunt așa de... Sunt bucuros și sper să ne fie bine acolo la Și Survivor. mie. Am râs cu lacrimi, nu mai pot. Dacă nu m-am șters la podcastul cu tine, de nu mai pot. De ce ești mortală? Ești atât de sinceră și atât de directă și dintr-o bucată cum Mersi rar mult. întâlnești. Și mă bucur că nu te-ai schimbat, știi? Că puteai să fii și tu o lady. Da. Auzi, Jorge, dacă conduc o mașină de atâția bani și am un Rolex pe mână și un Hermes, asta nu înseamnă că mă schimb eu cum fac altele. Pe bune, pe mine nu mă schimbă chestiile astea. Eu sunt tot aceeași. Dar fără ele? Tot aceeași. Adică, crede-mă, uite, de exemplu, puteam să sufăr, gen că apar la televizor și că mă știe lumea. Dacă mă duc acum la Piața Unirii unde am copilărit, jur că stau pe trotuar și mănânc semințe și mănânc pâine cu parizări cu oia care am copilărit. N-am nicio treabă. Te mai vezi cu ei? Te mai întâlnești? Dacă mă duc, că maica mea are acolo în zonă florărie și mă văd cu ei. Și țip, vorbesc cu ei, urlu, hi. N-am treabă. Mama ta are florăria în centru, nu? Da. Cum se numește? Sfinx. Sphinx. Da. Foarte frumos. Ce drăguț. Și nu te-ai gândit și tu să deschizi o florărie sau să faci un business din asta, să faceți un lanț?
Nu, pentru că sunt foarte comodă. Nu-mi place munca, ce să zic, îmi place să primesc. Bine zis, cum zice maică mea, îți place să stai cu mâna întinsă. Da. Hai mă, nici chiar așa, mamă, numai că am produs și eu bani la viața mea și mai produc și în continuare, că mă întreține soțul, asta e partea a doua, normal trebuie, că de-aia e bărbat. De-aia și-a luat otonciu, nu? Atât. Vezi cum? Păi normal, dar pe bune. Eu n-aș accepta în viața asta să bărbatul de lângă mine să nu-mi dea bani. Chiar dacă eu am bani. Să văd eu, mă, că el îmi dă mie bani. Că așa vreau eu. Să văd gestul lui. Da. De ce te uiți așa la mine? Nu, eu ascultam, așteptam să continui, nu... Da, deci nu accept chestia asta. Îmi place să-mi dea bani. Chiar dacă ai avea nu știu ce contracte acum în fiecare an, da. Să-mi dea soțul meu câștigi bani. mai bine decât el, să zicem. Nu cred că aș putea vreodată să câștig mai bine. Aș vrea, dar n-aș putea, nu pot. Înțelegi? Ți-am zis, îmi place să-mi dea. Chit că are 100 de lei în buzunar, să-mi dea mie 50, el 50. Bă, să gândește la mine, uite-mă, din puținul lui mi-a dat. Îmi place. Mă fascinează, mă emoționează când văd. Tu realizezi că pe mine mă emoționează dacă soțul meu, deci jur chestia asta. Deci dacă soțul meu mi-ar intra în casă acum, sau aici ar veni acum cu un fir de trandafir, nu cu 100 de trandafir, cu un fir. M-ar emoționa mai mult decât când mi-a luat ceasul ăsta Hermes, când mi-a luat ceasul ăsta Rolex. Atât. De ce frumos e și atât. Adică nu e. Dar dacă ai intrat cu o floare, îți jur că eu aș începe să plâng. Ce drăguț. Da. Foarte frumos. Dar vezi, dar soțul meu n-a învățat încă astea. Adică, nu vreau să fiu înțeles. N-a învățat încă gesturile mici. El numai cu gesturile mari. Da, săracă de tine, mă. Măi, vreau și de-astea. Bă, te-a jenat așa, te-a indispus așa cu o mașină de 100.000 de euro. Așa ți s-a... Băi, te-a jignit și cu ceasul ăsta te-ai simțit inconfortabil rău. N-a fost să zic... Nu știu... Nu m-am bucurat așa de tare sau să mă emoționez să încep să plâng că mi-a luat Hermes-ul pe 2023. Și... Rolex, mă, nu Hermes. Am nebunit în Hermes. Mi-e gândul doar la Hermes că se apropie Crăciunul. Bravia, știi cum e, mă la visează. Ăi, ești mortală, n-ai ce. Da. Nu, pe bune, chiar îmi doresc un Hermes. Deci chiar îmi doresc încă și știu. unul, nu. Da. Îl am pe ăla mic, îl vreau pe ăla mare. Uite, promit când o să fim la Survivor îți fac o poșetă Hermes din ceva acolo, găsesc eu din lemne, scriu eu cumva Hermes pe ea și ți-o dau. Eu zic, Hermes, vii aici la mine, dă băiatul meu o țigară, ceva, mai e cu Hermesurile. Dă un sandwich. Nu, chiar n-am treabă, uite, chiar n-am treabă cu mâncarea, eu chiar vreau să slăbesc, pentru că sunt plinuță, recunosc, eu recunosc, mă editez în toate pozele. Apropo, am mutat, joacă-o pe asta, sora ta e cu face-up în toate pozele și mă editez. Și la corp și la astea? La corp nu știu, o pun pe sora mea. Ea trimite, eu îmi fac fața, tu corpul. Și ți le editează pe toate? Păi și cum mai ești tu aia, mă, sinceră și de le ceri pe astea că sunt fake în showbiz și tu te editezi în toate pozele? Dar Instagramul este în Instagram. Care e problema? Sunt singura? Păi sunt singura care mă... Da, eu și... Și vezi că eu ți-am recunoscut în fața întregii națiuni. Altele zic așa arată ele. Eu barem recunosc. Da, mă editez. Îmi pun face-up mult, da. Bravo, mă! Mamă, ce mâini reci am acum. E sincer. Da, wow. Da. Deci eu chiar mă editez, da. Și care e problema? Păi, nu știu, am fost la Survivor acum 2 ani. Nu zic că și poza care a apărut acolo, am zis, întâi o dați la mine să o facă sora voastră, pac, vă trimit și o puneți pe asta. Au luat poza de acolo cu poza din junglă.
Ține-te! Era sorata mușcată și de nu știu ce insecte, eram plină de bube pe față, pe peste, maică mea. Tu dracu, unde dracu te-ai umplut de coșurile alea pe față? Zic, lasă-mă că eram nu știu ce m-a mușcat. Deci, jur, deci m-a mușcat nu știu ce insectă. Deci îmi venea să-mi rup carnea de pe mine. Deci aveam niște mâncărimi, Jorge, de muream. De jur, muream. Și deci mă vedeam la televizor plină de bube roșii pe față. Zici că eram plină de coșuri și cu nemachiată și astea și cu poza mea aia. Și ce am fost singură? Eu bare m-am recunoscut. Da, frate, îmi pun face-up, îmi pun filtre și la povești și peste tot. Apropo, mi-ai pus filtru? Că ai făcut story cu mine. Nu, Doamne, iartă-mă. N-am pus, am dat save, dar vezi că poți să-i trimit lui Sorta dacă... Lasă-l așa. Că sunt machiată acum, hai să zicem că sunt machiată, arăt bine. Arăți bine, hai, Da. arăți bine. Ce frumos. Mă uitam acum, voiam să mă uit la video, să văd dacă... dacă e ce trebuie, dacă nu e ce trebuie. dă să vedem. E bine când te-am filmat acum, când ai venit. Hai că e ce trebuie, frumos. Da, nu, ca să-mi dai ok-ul, să nu... Da. Să nu... Da. E ok că sunt machiată, sunt aranjată, am și o altă față acum. Sunt perfectă. Doamne. Sunt gletuită bine. Ești gletuită. Dar ești nemachiată din casă? Zilnic. Da? Tu, acum e că am podcast de filmat, că trebuie să mă duc la vreo petrecere undeva să arăt așa, dar dacă mă vezi pe mine zilnic, cum duc copilul la școală și cum mă duc eu peste tot, nu mă recunoști. Fără make-up, fără nimic, fără aranjat, fără training pe mine, n-am treabă. Toată lumea mă recunoaște. Da, și machiată și Dar nemachiată. ce frumos vă sta așa nemachiată, nu ca la televizor. Că zic, da, televizorul mă face mai urâtă, zic că mă îmbătrânește, machiajul la doamnă, nu știu, vă stă mult mai bine așa. Da, zic, da, să rămân gândul meu, Doamne, cum arăt și ce zic femeile astea de mine. Zic, Doamne. Dar te recunoaște lumea și doar să nu te vadă, dar când te aude vorbind, nu? Da, când deschid gura, gata, asta e Tonciu. Dar parcă vă știu de undeva. Zic, da, eu sunt. Draga de tine. Da. Îți mulțumesc că ai fost la vorba lui Jorge. Mulțumesc și eu de invitație. Fericit, abia aștept să ne ducem acolo la All Stars, cine știe ce... Am un mesaj, scuză-mă, pentru tine. Te rog. Să ai grijă de mine acolo, da? Bine, Andrei, o să am grijă de Mulțumesc. tine, o să facem echipă. Că de-aia suntem în echipă. Asta nu înțeleg, asta cu mâncătoria în echipă, asta nu înțeleg. Da, nici eu Dar nu... asta e. Pentru mine mă duc cu scopul de a mă bucura de acest. Eu mă duc cu gândul să demonstrez că pot să stau mai mult de 2 săptămâni. Mă duc cu gândul să slăbesc. Ai înțeles, pentru că nu vreau să recurg la operație, pentru că mi este foarte frică. Și să demonstrez că pot fi și eu un survivor. Wow! Ah! Ai supraviețuit tu la atâtea chestii. Nu, sigur, supraviețuiești și la Survivor All Stars. Te pup, Andreea Te Tonciu. pup, mulțumesc mult. Mă bucur că ai venit aici la vorba lui Jorge. Dragilor, Mersi. vă îmbrățișez cu drag. Lăsați un mesaj, trimiteți la prieteni, comentați, sprijiniți-ne la Survivor All Stars. Vă pupă Jorge, capul sus, nasul jos.